Această femeie a murit acum mai bine de 1000 de ani. Și totuși, trupul ei nu s-a descompus niciodată. În 2013, când oamenii de știință au deschis racla și au examinat moaștele, au rămas șocați. Nici o explicație logică. Nici o urmă de mumificare artificială. Doar un trup intact, după 900 de ani. Dar cine a fost Sfânta Parascheva și de ce peste 300.000 de oameni stau zilnic la coadă, ore întregi, doar ca să-i atingă racla? Rămâi cu noi până la final, pentru că ceea ce vei descoperi va sfida tot ce crezi despre viață și moarte. Bine ai venit pe canalul Truth Troge Hashtime. Înainte să ne adâncim în această poveste uimitoare de sfințenie și mister, dacă îți place să explorezi adevărurile ascunse ale istoriei și fenomenele inexplicabile care sfidează știința, apasă butonul de like și abonează-te pentru mai mult conținut ca acesta. Alătură-te conversației și spune-ne din ce colț al lumii ne urmărești. Este incredibil cum poveștile antice din diferite părți ale lumii se pot împleti, creând o forță care trece peste secole. Anul acesta, construim o comunitate de 100.000 de minți, adevărați gânditorii în căutarea adevărului. Rămâi cu noi și fii parte din această călătorie. Ne întoarcem în secolul al XI-lea, într-un mic sat lângă Constantinopol. O fetiță pe nume Parascheva, doar 10 ani, aude în biserică un verset care îi va schimba viața pentru totdeauna. Cel ce voiește să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să-mi urmeze mie. Pentru majoritatea copiilor, ar fi fost doar un cuvânt auzit și uitat. Dar pentru ea, a fost un comandament. A început să-și dea hainele celor săraci. Hrana ei ajungea la orfani. Părinții ei, bogați și respectați, au fost îngroziți. Ce vor spune vecinii? Au încercat să o oprească. Au încuiat-o în casă. Dar nimic nu a funcționat. În sufletul acelei fetițe ardea ceva ce nimeni nu putea stinge, o chemare care venea din altă lume. La 15 ani, Parascheva face gestul de nepermis. Părăsește casa părintească, fără permisiune, fără binecuvântare, fără întoarcere. Pleacă spre Țara Sfântă, singură, într-o epocă când femeile nu călătoreau niciodată neînsoțite. Drumul era periculos. Tâlhari, fiare sălbatice, bori mortale. Dar ea merge înainte, protejată doar de credința ei. Trăiește în mănăstiri, doarme pe pietre, se roagă sub cerul liber. Hrănește orfani și bolnavi cu mâinile ei. Timp de 5 ani, corpul ei slăbește, dar spiritul ei devine de nezdruncinat. Apoi vine viziunea. O voce îi spune să se întoarcă la Constantinopol. Ea știe ce înseamnă, sfârșitul este aproape. Se întoarce acasă și moare în liniște, aproape necunoscută, într-o căsuță modestă. Avea doar 27 de ani. Oamenii o îngropă repede, fără pompe, fără ceremonii. Nimeni nu bănuia ce va urma. 2 ani mai târziu, când vin să mute trupul, descoperă ceva imposibil. Pământul din jur emană un parfum de trandafiri, deși era toamnă târzie și nicio floare nu înflorea în apropiere. Când deschid sicriul, toți se opresc din respirat. Chipul ei părea adormit, nu mort. Pielea intactă. Hainele neschimbate. Nici o urmă de descompunere. Un bărbat, necredincios, ridică mâna ei pentru a verifica. Este caldă. Aruncă mâna înapoi, terificat. Alții ating trupul. Toți simt aceeași căldură misterioasă, același parfum inexplicabil. Temperatura corpului măsurată era cu 2 grade mai mare decât temperatura camerei, imposibil pentru un trup mort de 2 ani. Un doctor prezent la scenă notează în jurnalul său: am văzut moarte de sute de ori. Aceasta nu era moarte. Era ceva ce mintea mea refuză să accepte. Vestea explodează în Bizanț ca un fulger. Trupul este mutat în Biserica Sfinților Apostolii din Calicrateia. Istoricul bizantin Nichifor Calist scrie într-un document oficial: aerul din biserică se umplea de mireasmă cerească atunci când se citea numele ei. Bolnavii care se apropiau simțeau vindecare instantane. Dar scepticii nu credeau. Spuneau că este trucaj, că preoții au folosit balsam,
că este o înșelăciune pentru a atrage pelerini bogați. Un savant de la curtea împăratului a cerut să examineze trupul. A plecat fără cuvinte, refuzând să comenteze ceea ce văzuse. În 1641, domnitorul Vasile Lupu al Moldovei, după ani de negocieri și sume uriașe plătite, reușește imposibilul. Patriarhul Partenie I de la Constantinopol semnează documentul oficial de transfer. Moaștele Sfintei Parascheva pornesc spre Iași. Când Racla intră în oraș, se întâmplă ceva care nu poate fi explicat nici astăzi. O epidemie de ciumă care ucisese sute de oameni în săptămâna anterioară se oprește brusc. În ziua aceea, nu mai moare nimeni. Registrele mortoare din acea perioadă, păstrate în arhivele naționale, confirmă fenomenul. Pentru credincioși, era dovada divină. Pentru sceptici, o coincidență extraordinară. Dar poveștile nu se opresc aici. În 1888, un incendiu devastator mistuie catedrala din Iași. Flăcările se văd de la kilometri distanță. Lemnul arde, metalul se topește, picturile dispar în flăcări. Pompieri aleargă disperați, dar focul este prea puternic. Fumul negru acoperă cerul. Când ajung în sfârșit la Racla Sfintei Parascheva, se așteaptă să găsească cenușă. În schimb, Racla este intactă. Aurul nu s-a topit. Lemnul din jurul ei nu prezintă nicio arsură. Temperatura în acea zonă ar fi trebuit să fie de peste 800 de grade Celsius. Un pompier a declarat mai târziu: am intrat acolo pregătit să mor. Am ieșit de acolo crezând în Dumnezeu. Explicație științifică? Niciuna până astăzi. Astăzi, în secolul 21, când știința poate explica aproape totul, trupul Sfintei Parascheva rămâne o enigmă. În 2013, o echipă de medici și cercetători a examinat moaștele folosind tehnologie modernă, scanare termică, analiză ADN, microscop electronic. Concluzia oficială: nu există nicio intervenție umană care să fi putut preveni descompunerea naturală. Nicio urmă de balsam. Nicio metodă de mumificare. Nicio explicație științifică. Un profesor de medicină legală a declarat anonim: în 30 de ani de carieră, nu am văzut niciodată așa ceva. Fie ne lipsește o parte fundamentală a cunoștințelor noastre despre descompunere, fie prefer să nu speculez. Și totuși, la aproape un mileniu de la moartea ei, peste 300.000 de pelerini vin anual la Iași. Unii stau 13 ore la coadă. Alții dorm pe străzi, în frig, în ploaie. De ce? Un bărbat mi-a spus: am venit pentru că medicii mi-au dat 3 luni de viață. Asta a fost acum 7 ani. O femeie plângea: am atins Racla și pentru prima dată în 10 ani, durerea cronică a dispărut. Doctorii nu înțeleg cum. Un copil scria pe un bilet: mulțumesc că mama mea încă respiră. O bătrână, în vârstă de 92 de ani, venea pentru a cini 10-a oară: vin de când eram copil. Sfânta m-a văzut în toate momentele vieții mele. În fiecare an, la 14 octombrie, orașul Iași se transformă. Sute de mii de oameni vin din toată lumea. Străzile se blochează. Hotelurile sunt pline cu luni înainte. Oameni de toate vârstele, de toate credințele, chiar și atei declarați, vin să vadă cu ochii lor. Unii vin din curiozitate. Alții din desperare. Toți pleacă schimbați. Trupul ei nu s-a stricat niciodată. Dar credința celor care o cinstesc pare să învie cu fiecare generație. Știința continuă să cerceteze. Credincioșii continuă să se roage. Și misterul rămâne nesolvat. Lasă un comentariu acum și spune-ne: crezi că este miracol divin sau există o explicație științifică pe care nu am descoperit-o încă? Votul tău contează. Construim împreună această comunitate de căutători ai adevărului. Povestea nu se termină aici. În următorul episod, vei descoperi cel mai șocant miracol atribuit Sfintei Parascheva, unul care a schimbat cursul istoriei Moldovei și care este documentat în arhivele secrete ale Vaticanului. Nu rata! Poate că adevărul despre Sfânta Parascheva nu stă în explicația științifică sau în miracolul divin.
Poate că adevărul stă în ceea ce povestea ei ne învață, că există forțe în această lume care transcend înțelegerea noastră, că credința poate mișca munți și că speranța nu moare niciodată, nici după 1000 de ani. Indiferent ce crezi, o certitudine rămâne, trupul ei a supraviețuit timpului. Și povestea ei va supraviețui pentru totdeauna.